Serialul Alien debutează filmările în 2023. Industria streamingului este una înfloritoare, motiv pentru care FX mărește miza un serial live-action Alien debutând filmările din 2023. În timpul turneului de presă al Asociației Criticilor din lumea televiziunii, directorul FX a oferit câteva actualizări. Am încheiat filmările pentru miniseria Shogun în luna iunie, cea mai îndrăzneață producție de până acum. Cu toate acestea, ne așteaptă o perioadă consistentă de post-procesare, însă producția arată fantastic și va debuta în decursul anului 2023. Serialul clasic Shogun, un original NBC consacrat parțial pentru popularizarea formatului de tip miniserie, va fi o producție limitată de 10 episoade bazată pe romanul lui James Clavell. Intriga producției se desfășoară în Japonia feudală și reprezintă conflictul a doi indivizi din lumi diferite și a unei femei samurai. John Blackthorne, un marinar englez care eșuează în Japonia, un tărâm necunoscut ce îl va redefini ca persoană în cele din urmă. Lordul Toranaga, un magnat feudal nemilos în conflict cu proprii săi rivali politici, și Lady Mariko, o femeie cu aptitudini de neprețuit, dar cu legături de familie dezonorante, care trebuie să-și demonstreze valoarea și loialitatea. În ceea ce privește serialul Alien, directorul FX a declarat că producătorul Legion a depus toate scenariile pentru primul sezon. Ridley Scott va produce serialul live-action, iar filmările vor debuta în 2023. Producția va fi prima proprietate a cărei acțiune se desfășoară pe pământ, fiind prezentată drept un mix între filmul din 1979 și filmul Aliens din 1986. Detaliile specifice nu se cunosc, însă Sigourney Weaver nu se va întoarce.